Salutare, dragi prieteni, de la Oradea. Este 18 iunie, ora 2:30, foarte cald la Oradea azi și în zilele următoare avem parte de zile calde pentru această perioadă și am decis să facem un video așa în mijlocul zilei pentru a vă povesti puțin de ultima etapă de Paprika, cum ne-au zburat porumbei, de ce credem că s-a întâmplat să zboare bine sau mai puțin bine și ce am făcut cu ei până acum în această săptămână. Așadar, sâmbătă am avut etapa de Paprika 2, a treia etapă de demifon, 370 de kilometri aproximativ pentru noi. Am angajat 20 de porumbei și 19 dintre ei sunt în crescătorie. Am pierdut un porumbel la această etapă și am început clasamentul cu locul 30. Nu este neapărat un loc mulțumitor, ca să zic așa, și am clasat 10 din 20, nici acesta nu e un procent care, să zic așa, să ne bucure. În schimb, săptămâna trecută, și nu o spun ca și o scuză, săptămâna trecută am avut foarte puțin timp alocat porumbeilor, ca să zic așa, sau eu am lipsit extraordinar de mult și poate și asta a contat. În același timp, jucând cu un lot mic de porumbei, este extrem de complicat să fii mereu și mereu în față. Dar, una peste alta, o etapă mulțumitoare în care porumbeii s-au strâns și până la urmă locul 30 pentru primul porumbel, ca să zic așa, din 2700 de porumbei aproximativ, nu este un loc deloc rău. Noi continuăm programul nostru săptămânal. Porumbeii, când au venit acasă, au primit amestecul pe care deja îl știți: Energy, Super Diet și orezne de corticat. Ce punem în apă știți la fiecare etapă, sau care vedeți video ăsta pentru prima dată, dați scroll câteva videouri mai în urmă și veți vedea ce punem în apă cu care așteptăm porumbei. Seara le-am pus Magic, iar pe boabe am pus Trico Natura. Este deja a treia etapă în care facem exact acest exercițiu săptămânal. La sosire acasă, porumbeii primesc în ziua sosirii pentru etapele de demifond Trico Natura cu ulei de cocos pe boabe, anticandida, antitricomonas, anticoccidia și cu un efect bun pe căile respiratorii. Duminica au primit doar dietă și dimineața și seara aceeași combinație pe boabe și Magic în apă, iar luni la fel, super dietă, Trico Natura, ulei de cocos și am schimbat ceea ce punem în apă, am mers pe Tricogo. Multe din aceste produse și soluții de care vă spun sunt naturale sau foarte multe componente naturale, așa că nu afectează porumbeii absolut deloc. Duminică toată ziua porumbeii au stat închiși, noi așa procedăm după fiecare etapă, iar ieri au ieșit la antrenament și ne pregătim de următoarea etapă pe care teoretic vom embarca sâmbătă dimineața cu lansare duminică de 370 de kilometri. Ei bine, femelele sunt la odihnă, este clar semintuneric acolo la ele, este răcoare, dar în același timp, chiar dacă este răcoare, nu neglijăm un aspect esențial. Porumbeii au nevoie de apă și cu cât e mai cald, cu atât au nevoie de mai multă apă. Deshidratarea porumbeilor se produce foarte rapid și asta duce la pierderea masei musculare și a ieșirii din formă. În acest sens, pentru că nu lăsăm apă porumbeilor, am venit la prânz să pun apă femelelor. Nu obișnuiesc să las apă peste zi, tocmai pentru o prevenție a bolilor, dar asta nu înseamnă că ori de câte ori sunt aici și este cald, nu pun și apă porumbeilor. Este premieră, nu știu dacă o să bea sau nu o să bea. Cum procedăm? Foarte simplu, punem apă porumbeilor, apă curată de data asta, le lăsăm câteva minute, după care, bineînțeles, mutăm în compartimentul următor și cu asta basta, până diseară femelele sunt la odihnă. Pentru că s-a decalat puțin embarcarea, pentru a putea embarca mai dimineață și pentru a ajunge mai repede pe locul de lansare, vom embarca sâmbătă, ca atare avem o zi în plus în această săptămână, care va fi o zi în minus săptămâna viitoare. Porumbeii vor primi super dietă până miercuri. Miercuri vor primi 50% super dietă, 50% concurs, joi concurs cu Energy și în funcție de felul în care mănâncă porumbeii joi seara, sâmbătă dimineața vor primi amestecul de 3 sau chiar mâncare de concurs. Dacă porumbeii mănâncă joi seara boabele mari, porumbul, mazărea, boabele mari, ei nu sunt complet încărcați și este necesar să le dăm și sâmbăta
sau în ziua îmbarcării mâncare de concurs pentru a-și completa aceste rezerve. De asta vă spuneam la început că este important să fiu aici sau să fiți prezenți în crescătoria voastră pentru a vedea ce se întâmplă. Tot de miercuri porumbeii vor primi câte 3 alune pe zi, miercuri, joi și sâmbătă dimineața, urmând ca în premieră să primească mâncare și pe locul de lansare seara, și vrem să facem o analiză la nivelul județului Bihor pentru a vedea cum ne sosesc porumbeii, dacă sunt mai odihniți și mai hrăniți. Să trecem la compartimentul următor. Așa cum v-am spus, era și normal, porumbeilor le este sete, deși stau la umbră, totuși temperaturile de afară își spun cuvântul. După cum vedeți, în compartiment, găinațul femelelor este foarte bun, este un indicator de sănătate pentru noi, pentru columbofili, bob și bob. Și acești porumbei, vă spun că sunt porumbei care în anul 2024 n-au primit nici un tratament cu medicamente, absolut niciunul, și mergem la etapa 8-a și porumbeii n-au primit absolut niciun medicament și nici nu vor primi până la final. Ce am observat? Am observat că sunt porumbei care rezistă și performează, cel puțin până acum, dar sunt și porumbei care sunt afectați de această lipsă a tratamentelor și aceia sunt porumbei pe care vreau să elimin. Toleranță zero față de medicamente pentru a crea porumbei cu adevărat puternici. Iar Trico Natura, nu vreau doar să-i fac reclamă, este și o reclamă până la urmă, este un produs de senzație cu efect terapeutic, un amestec de extracte de plante excepțional. Magic, la fel, ajută porumbeii foarte, foarte, foarte mult. Nu uitați că mergem spre etapa 8-a, adică am trecut de jumatea sezonului, am început cu 25 de porumbei, mai avem 20 în crescătorie, 27 parcă. Două femele le-am separat pentru că aveau tendințe de lesbianism, se împerecheau cu celelalte, și încă mai avem 20 de porumbei din 25 în crescătorie, ceea ce nu este un lucru rău în condițiile în care la nivel de județ din 8000 de porumbei am angajat 2700. Sfatul meu pentru voi, pentru toți, este unul extrem de simplu. Porumbei puternici cu o imunitate naturală și acești porumbei pe termen lung vor aduce multe satisfacții. Cam atât pentru astăzi. Dacă ți-a plăcut video, dă un like, spune-mi în comentarii părerea ta despre sistemul nostru și mai ales, dacă încă nu te-ai abonat, o poți face foarte simplu și chiar te invit să o faci. Multe salutări de la Oradea tuturor!